Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Ai văzut șderul? Cred că l-am prins pe cameră, era un șder în față. Uai, cât de mic îi. L-am văzut, dar vedem mai târziu. L-am prins clar pe cameră. Mamă, frate, ce noroc. Bă, ăla a fost, cred că, al doilea meu șder văzut în viață. Stai, că s-o băgat aici. Bine, acum puteți să observați că am schimbat și modul. Că tura trecută l-am lăsat în mod profesional. Adică că am fost prost și l-am lăsat în mod profesional și se focusa pe o chestie. Se focusa doar pe o chestie. Și în rest se vedea blurat. Și acum l-am dat pe mod port. Și dacă mă întorc așa mai tare, nu o să aibă deloc probleme cu focusul. No. Aha, se vedea pe jos. Hai să o luăm în față. Am luat și niște bute la noi în orice caz. Bă, bute preventive, să rupe dacă dai o dată. Lol, stai, bă, ține-l în față un pic ca să îl arăt. Lol, ce inventiv. Bă, dar și pe modul ăsta mere bine cu focusul, nu mă pot plânge. Hai să o luăm în față. Dar totuși cred că am prins derul ăla pe cameră. Chiar vreau să văd momentul ăla. Wow, totuși derul ăla. Mă mir că am avut atât la noroc. Stați că bag puțin o pauză și ne revenim imediat. Gata, am revenit și noi după o mică pauză de pisare. Acum hai să o luăm la drum, să continuăm. Dar tot vreau să văd derul ăla pe filmare. Hai că filmez un pic de aici. Să prind și dincolo. Și din față. Așa câte puțin. Cam totul. Și na, cu modul ăsta sport, acum să filmez e mult mai bine, că dacă mă întorc așa brusc, nu mai caută să se mai focuseze pe nimic și nu se mai vede blurat. Ce să zic, better, much better. Stai un pic, dacă mă săcăie ceva, așa. Mai bine. Bă, o luăm prin față, da, o luăm prin față, că pe altul undeva nu prea. Na, am stat puțin să ne gândim despre ce vorbim în acest episod. Și ne-am gândit până la urmă despre nucile de cocos. Adică că dacă ar fi, ai putea să prăvăstuiești de foarte mult timp chiar cu nucile cocos, deoarece au și laptele ăla foarte hrănitor, cât și după aia le poți mânca ce au înăuntru. Poți să mănânci înăuntru și ai putea să supraviețuiești chiar foarte mult timp, până ai face o indigestie, că ai mâncat prea mult așa ceva, o perioadă foarte lungă, că un om n-ar putea să mănânce în repetate rânduri aceeași mâncare și de asta noi tot timpul trebuie să mai mâncăm și altceva, niște spaghete, niște macaroane, ceva. Dar oricum ar fi foarte de folos să ai niște nuci de cocos. Având în vedere cât de greu se și strică, ar fi numai bune. Look at the fire. Da, șderul ăla, frate. Bă, dar cât de mic îi, jur. Cât de mic era. Nu știu, ăla cred că era pui. Cred că era pui. Nu știu. Că nu cred că era matur. Mă gândesc că era puiuț. Că era foarte mic. Așa, hai că am ajuns până aici. Atâta timp cât avem și ce să filmăm, să mai vorbim una, două. Uite un pic încolo. Hai, de viața mea. Stai un pic ca să vedeți ce foc în spate. De viața mea. Păcat că se vede cam blurat. De fapt se vede chiar foarte clar, diferit cât de tare mișc eu asta.
Așa, să continuăm. Hai să o luăm tot prin față. Și da, să nu să vă spun că diseară aș vrea să fac un live stream. Și mă gândesc că o să fac live stream-ul cu Clash Royale. Pentru că na, din câte am văzut acum, Clash Royale chiar a ajuns la modă. Chiar a ajuns extrem de popular. Și da, mă gândesc la un live cu Clash Royale. Pe diseară, cam, nu știu, ora 8:30. Da, 8:30, cred că ar fi cea mai bună oră. Pe la 8:30. Și na, vă aștept pe live, ce să zic mai mult. Sper să fim cât mai mulți. Nu o să ne continuăm acum expediția asta. Să lăsăm și jderul ăla odată mor, că am vorbit deja cam prea mult de el. Dar câtă vegetație prin zona asta, plin de copaci și de buruieni, de toate chestiile. Și aici, așa, stai un pic. Vine un dâmp. Așa de aici, odată, așa, brusc. De unde sunt eu de aici. Vine așa un dâmp brusc. Hai să o luăm în față. Na, și ca de obicei am luat și un băt în orice caz. Un băt care l-am găsit așa repede. Bine, nu cred că ar duce mai mult de o lovitură, că dacă observați aici... Stai să se focuseze. Ok, nu vreau să se focuseze, să o focusa pe altceva. Ok, nu vreau, dar se vede totuși crăpătura. Asta și... Bine, bătul e avantajos că e foarte ușor. Și poți să dai chiar foarte tare așa cu el, dar nu cred că duce mai mult de maxim 2 lovituri. Faza e că am preferat să nu rupem un copac, am luat niște bețe pe care le-am găsit pe jos și par așa mai rezistente. Că da, suntem în natură și nu este nimic ieșit din comun, să întâlnim animale. Ceva câini ieșiți de nu știu unde. Păi, Sau... tot vorbeai tu de jderul ăla, poți găsi multe animale. Un mistreț, că știi că în episodul trecut am boasele alea de mistreț și cum se auzeau câinii aia sau lupii de pe partea aia altă. Da, Că totuși să nu uităm că lângă noi e chiar și pădurea aia. Poți găsi orice în prezent, la cum în ce ritm este planeta despădurită, animalele încep să apară și mai pe lângă locurile oamenilor. Hai să vedem ce e. Că pe aici nu putem să luăm, o luăm prin față. N-ar fi un lucru foarte ciudat să ne întâlnim cu alte animale care pentru unii s-ar putea fi ieșite din comun. Ca de exemplu urși prin zonele de munte, că acum tot mai dau pe la case. Da, pe la periferia orașelor și chestii de genul. Oamenii aruncă foarte multă mâncare în ziua de azi și sunt atrași de miros, mai ales că pădurile scad și ei nu mai au atâta hrană și sunt în căutare de hrană. Mai ales noi românii, că întotdeauna luăm foarte multă mâncare, că e la preț redus, bă, pe aici n-am fost niciodată. Hai să vedem ce loc frumos. Nou, nu știm ce putem găsi, n-am mai fost vreodată. Bă, da, locul ăsta îmi pare așa fi frumos. Da, știu, dar să avem grijă totuși. N-am mai luat-o pe aici, dar asta fiind cu ochii în patul, la orice sunet, orice mișcare. Că na, când ești în natură, întotdeauna contează să fii cât mai atent. Că poate auzi odată, se aude ceva, un câine fix în spate și na, nu-l auzi și poate după aia vine să atace. Și așa că e mai bine să... Uai, cum e aici. Hai că se vede bine. Un câine ar fi cazul fericit, dacă găsești un animal mai sălbatic, un lup sau o vulpe, de ce nu, că am auzit că sunt prin zonă. Mai ales vulpi. Bine, o vulpe nu știu câte ar putea face de rău, mai mică decât un câine și... Opa. Cred că ar prefera să se ascundă. Bine, o vulpe nici nu cred că ar face foarte multe. Dar niciun lup nu cred că ar prefera să atace, deoarece... Mai ales acum că e vară și ei merg solo. Da, da, asta singuratici. să consume energie și riscul de a fi răniți. Și mai ales acum pe timp de vară că merg singur, că iarna merg în grupuri. Și atunci e mult mai avantajos, că atunci trebuie să-și conserve cât mai mult energia și trebuie hrană. Iarna merg în grupuri, hrana fiind mai puțină și...
Da. Bă, dar blocul ăsta acum, că e prima dată când merem, nu e rău, dar mie n-am știut că există drumul ăsta vreodată. Sunt curios unde duce. Stai, uite un fluture. Stai. A, au plecat. Era un... Da, dar era unul frumos de tot. Ești în natură, ce te primește să vezi un fluture? Nu, dar zic că era de ăla frumos, rău. O, da, ce mai mult îmi place când mă plimb în natură, mai ales când e apă pe lângă. Sunetul ăsta, cum se aude. Ua, ce mi-ar... A, uite o libelulă. A, au plecat. Nu apare, cred că pe filmare, oricum. Da, bine, pot să dau zoom-ul destul de mare să meargă bine. Dar știi ce-ar fi frumos acum, ce-ar fi fost frumos? Să fi făcut așa un timelapse. Faza este că suntem destul de aproape de niște linii de înaltă tensiune și nu știu cât vom mai merge înainte. Se mai fost și în față pe cameră. Deoarece dacă suntem sub ele, există riscul să fim electrocutați. Bine, este mai mic, dar tot este acolo. Bine, e aproape o șansă nulă. Nu, dar îi. Și trec pe acolo mii de volți, deci te-ar face cenușă. Uai, deci, dacă, te pușe. Dacă se vede pe aici, vine un dâmp brusc de vreo 5-6 metri. Și apă, nu știu cât de adâncă. Dar se vede că e adâncă, asta e clar. Deci, cred că de la început are vreo jumătate de metru apa jos. Așa după cum se vede, că se vede foarte tulbure și... Na. E și foarte rapid, locul pare a fi destul de periculos. Dacă ar vrea cineva să se aventureze. Bine, de exemplu, niciodată să nu mergi singur. Ăsta iar un sfat, niciodată să nu mergi singur. Stați un pic ca să schimb mâna. Că tot îl țin așa și deja... Mereu trebuie să mai fii cu cineva, deoarece prădătorii care sar, cum ar fi... Bine, nu zic de cazul nostru, dacă mai fi o pumă sau un râs. Stai, țin un pic, Leu de munte, cum mi se mai zice, ăla mereu te va ataca pe la spate. Mergi și tu. Mergi. Și trebuie să fii mereu mai cu cineva, să vă păziți unul pe altul și să nu intrați în belele, deoarece dacă ești singur nu are cine să te ajute. Ești singur, ești pe cont propriu, trebuie să fii atent la tot și... Na, oricum 2 mâini de ajutor în plus sunt mereu binevenite. Mai ales în situații în care ești pierdut sau chestii de genul, deoarece unul dintre voi poate să facă un adăpost și celălalt să caute ceva, apă, mâncare. Cel mai bine este să vă faceți un adăpost undeva pe lângă apă. Puteți improviza un baraj de pietre, să faceți cumva, să ghidați pești în ce direcție vreți și chestii de genul, sau dacă aveți ceva în care să fierbeți apa, să o purificați, e binevenit. Da, dar mai poți să mai purifici apa și cu nisip. Că și nisipul absorbe din săruri. Absorbe și filtrează. Și te ajută foarte mult, mai ales că te ajută la filtratul apei. Cred că acționează mai mult ca și o sită. Păi da, ca și o sită. Și de asta ai noroc, dacă, de exemplu, dacă ești pe o insulă, că poți să-ți faci așa, pur și simplu un purificator, așa să mă încurc, un purificator. O, da, uite că mai e drum în față, un purificator dacă ai nisip. Bine, trebuie să stai, în zona asta văd că mai a fost ceva, ăla e un tablou, un ceas. E ceva pus pe copacul ăla, hai să vedem. Stai că și scrie ceva. Uite, dar ce zonă! Bine, acum mai repetăm o dată, că niciodată n-am văzut zona asta, n-am fost niciodată pe aici. Ține să menționăm, e prima oară, nu știm ce putem găsi, nu știm cine a mai fost pe aici. Și de asta e bine că întotdeauna, când mereu ați văzut că niciodată n-am fost eu singur. Întotdeauna am mai fost cu cineva. Mai ales în zone noi și chestii de genul. Hai că-s curios ce scrie. Folosiți și... Nu distrugeți, păstrați curățenia. Folosiți și mulțumesc, nu distrugeți natura, păstrați curățenia. Da, uite, se vede mai clar pe cameră totuși. E o placă de la calculator, tu vezi? Da, văd că e de la calculator. Hai să o lăsăm. Las-o aici, în caz că mai vine cineva. Oricum, bine de menționat faza, niciodată să nu se arunce, că
Mai ales la noi în România, că tot țăranul vine să mănânce mici, aruncă totul pe jos. Uite acolo ce fain se reunește râul. Da, văd din ambele părți. Dar ce frumos e locul. De frumos locul. Na, hai că momentan lăsăm aici. Acum mai rămâne de văzut dacă o să mai facem live-ul de diseară, pe care eu cred că tot o să-l fac și vă aștept pe toți să veniți în număr cât mai mare. Na, ăsta a fost episodul de azi. Cred că o să am episod și pe mâine, sper să pun. Și na, ăsta a fost episodul. La revedere!